O nouă zi de dat. Astăzi mergem în Poiana. Ieri am fost în Sinaia. Sunt rupt de oboseală după Sinaia. M-am odihnit acum cât de mult am putut. Mergem să ne dăm și în Poiana. Ne vom întâlni cu mai mulți băieți. Va fi interesant. Ne cum se simte. Ieri am îndoit și janta în față. Dar e ok. Ne vedem direct de la dat. Ciao. Unde suntem? Ce? Unde suntem? La Belvedere. În autobuz. Da. În drum spre Cât de cald e? 20 de grade. Mă dor mâinile. Mi-au amorțit. Acum dăm o tură care lăsăm pe ăsta în fața mea. Și că vrea să meargă pe linii perverse. Bine, te bag pe linii perverse? Nu. De ce? Pentru că pun presiune pe tine să dai mai tare. Hai mă. O să țin un schimbător. O linie perversă. Nu am treabă, știi. Ce? Dacă te bag eu pe un freeride. Să fac eu un freeride printre Potecă și Cichician, te scot direct la flow. Nu. Bine, revedem noi. Revenim, ceau. Ia uite ce bagă în el, ia uite-le, l-am prins cu odog în gură. Bine că nu ți le-ai băgat în altă parte. Ne ajung și nouă mâncarea, uite aici ce bine arată. Asta aproape a terminat. Ne punem să mâncăm și apoi să dă ăsta în fața mea și îl omor. Îl omor, îl băgăm pe Sketchy, Potecă. Am rupt-o de la Sketchy. Hai mănâncă cât mai poți, că poate e ultima masă. Revenim, ceau. Și dăm drumul la tură. Yes! Ha, da. Eu nu mi-am dat timp. Mă uitam la domnul acum, făcea... Nu s-am venit pe asta față. Să vedem și cum se dă și el. Haide! Oh la la! Frumos. Interesantă zi de dat. Asta o fire cam luat apată. Bun! Unde mergi, mă? Bun! Oprirea e corect. O zi lungă.
Eu, adică spatele meu, nu? Sau? Nu, spatele... Adică da. Nu m-am clipsat. Wow! Copii, te atingi de mine, mă! Ia să vedem! Cine era astea peste el? Noi sau ei? Opriți, mă, ai problema aia peste el, mă. De ce te-ai atins de mine? Ia-ți banii, că s-a văzut. Liniștește-te. Cum să mă liniștesc? Bă, sună la poliție, Denis. Sună la poliția. Sună, pentru că tu ai încălcat. Tu ești... Ce cauți aici? N-ai voie, frate. Da, dar el n-are voie să dea într-un minor. Am înțeles, dar n-are voie să pun... Băi, uite-te la gâtul meu! Foarte bine, sună la poliție. Sună acum! Sună acum la poliție. Bun. Sună, serios. Hai serios. Bă, cum să pui mă mâna pe mine, mă, ești Prietene, nebun la îmi cap? omor copilul, ești copil. Bă, unde-l omor? Eram la 10 metri de el. Ia vezi, prietenii tăi au trecut la atâta de ea, trebuie să-l Băi, trag și eu. te iei de mine dacă i-am trecut? Și Bași tu ai mie făcut mâna în același gât? lucru, băi. Îmi bași mie mâna în gât? Da, dar el are voie să dea într-un minor. Am dat în minor. Uite pe gâtul lui. L-ai tras de gât. Crede-mă. Păi e ok, omor dacă te crezi așa șmecher. Nu, prietene, eu te-am oprit. Tu ai sărit la mine. Hai să merg. Eu am sărit la tine! Cine am să sărit la de tine. pe bicicletă, prietene, la mine, când eu te-am oprit, Băi, m-ai făcut cu oprește-te. șutul în roată, cum să te dai, mă? Eu m-am dat jos la tine? Dacă stăteam una ca omora. Da. La violență suntem toți buni. Dar să vorbim frumos niciunul nu poate. Serios? Băi, Dar ai început să dai direct cu piciorul în bicicleta omului. copii, pe zi pe aici. 1000, poliția nu zice nimica. Prietene, ai voie Nimica cu nu zice bicicleta? poliția. Ai voie cu bicicleta aici? Băi, 1000 de Nu copii ai, pe uite-te zi la trec. semne, copile. Unde semn? Puțin mai sus scrie interzis 1000 de bicicletă. copii trec pe aici. Puțin mai jos scrie interzis. Poliția să-și facă treaba dacă noi suntem ilegali. Eu am trecut ilegal acum, da? Poliția să-și facă Prietene. treaba, bă, nu tu cu mâinile tale, bă. Prietene, dacă vreau Cine să-mi ești tu, faci, mă? ordinăm Cine fapt, ești dar tu, nu mă? așa. Dai peste un Vai de- copil vai de și îți mine. faci dosar penal. Asta urmează să ți se întâmple. Vrei Mie. de penal? Da. Mie! Da, Doamne prietene. ferește să lovești. Vai de... Deci noroc, ai avut camera Filmează pornită? acum, filmează că s-a întâmplat. Da, mă, dar degeaba, că... Păi da, n-am apucat, că nu am filmat. Crede-mă, învață-ți bun simț. Eu v-am zis Eu să am încet. bun simț. Am zis Am ușor. recunoscut că am trecut ilegal, da? Eu ți-am zis Tu nu- ușor nici și în cum momentul să-ți când am permiți, zis mă, să-mi bagi mâna în gât, mă? Prietene, când ai sărit la Băi, mine, te iei îmi puțin bag. de mine, dar nu-mi bagi mâna în gât, mă! Una aici, am înțeles, e copilul tău, e speriat, dar nu-mi bagi mâna în Să ai gât. fiul tău sau copilul tău. O să vezi Dar și nu ce. bagă mâna în gât, mă! Crede-mă, o să-l dai cu curul de pe mână. Doamne, iartă-mă, n-aș face ceva în O, viața ba mea. da. Nu, pentru că mă gândesc că înainte că dacă cineva se ia de copilul meu și pune mâna copilul meu pe gât și îl strânge, n-aș fi de acord și niciodată n-aș face asta. Aș vorbi frumos și cu bun simț. Eu n-aș da cu piciorul în bunul altui om decât dacă e frumos. Domnul n-a zis absolut nimica. Pentru ce ai făcut. Și domnul n-a zis absolut nimic, a dat direct cu piciorul în el, nu i-a zis stop, i-a zis stop de ce a dat cu piciorul. Nu, am zis stop, am ridicat piciorul în momentul când a vrut să mă ocolească spre el. Pentru că a făcut ca să nu vorbească, apoi a zis stop de ce a dat în el, cu piciorul pe bicicletă și apoi a sărit la gâtul lui. Bicicletă. Atât am făcut. A fost luat de gât Jason. Dar unde vă credeți? Stai puțin, dar unde vă credeți voi să dați peste copil? A dat peste el? Atât a trecut pe lângă el. Întrebarea mea, a dat peste el? Ai voie pe aici cu bicicleta în primul rând? N-ai. Ba da. Arată. Dar e atâtea poliție care stă aici. N-ai voie. Și la ieșire din parc. Puteți să sunați, să întrebați. Acum se sună la poliție. Bine, Păi nu, acum am aflat că n-a venit. De voi, prieteni. Băi, lasă-l, copile, hai. Păi acum așteptați că a chemat poliția, acum așa fugiți la locul faptului. Vorbesc cu poliția ei. Hai serios. Hai serios, hai că... Dacă vreau să-mi petrec duminica de Paște, așa? Așa o facem, prietenii mei. Dar eu vă garantez că o fac reclamație la toți și să vină toți părinții voștri. Perfect. Să vedem. Sunteți legali? Aveți tot ce vă trebuie. Aveți voie pe aici cu bicicletele? Trebuia să se ne dăm cu bicicletele. Ce-ți trebuie? Da. Ai citit legea vreodată?
Nu. Nu, ți zic eu. Cască, vestă reflectorizantă ai? Vestă, e noapte cumva? Nu, ești obligat și pe timp de zi. Plus că nu ai dreptul să circuli în parc de bicicletă. Conform legii normale, ăla nu e parc, ăsta este parc, prieten. Aici, da. Ăsta este parc. Jason, ai sunat? Ai sunat? Pe la semne, interzis biciclete. Doar vreau să întreb, atâta. Sunt semne. Sunați și voi la mine. Semnete peste tot. Mi-am făcut transmisia singur, schimbător, tot. Ce făceați voi mai devreme și faptul că trebuie să-mi sniceze mânuța copilul ca să nu dea foame în postul este el, să care Dumnezeu a fi fost. El s-a agravat, pentru că nu este normal ca voi, care nu ați avea voi aici, să luați tot asfaltul și mai să vă feriți. Du-te mai încoace, du-te mai stânga. Și în momentul în care Du-te mai stânga, că filmează. și supărați, am înțeles. Ok, toată lumea are loc. Zic stop. Dar așa. Și tu dai să nu colești pe partea altă ca să nu să-l lovești o pe el. Atunci te ia în peu. Nu, dar nu asta este. Ok. Din punctul în care ați făcut săritura și ați ieșit pe carosabil sau pe asfalt unde nu aveți voie, unde sunt pedestrians like us, stop, frână, nu viteză, nu sărituri. Doamne ferește, nimeriți peste unul de 2 ani care de-abia învăță să meargă și părintele nu e suficient de atent să-l ia. L-ai călcat, l-ai dus în spital. Ăla-i dosar penal pentru tine sau pentru părinții tăi. E normal? E normal să trebuiască să ajungem la E o destea chestiune de pentru că... echilibru. Învățați și voi la vârsta voastră din Da, da, putea să-l opriți și voi mai frumos. Am zis stop, m-a ocolit pe partea ailaltă, stop, la toți, am urlat la primul. Zici ce ați făcut, l-ați ocolit pe partea ailaltă spre el. Și ai pus piciorul în fața la bicicletă și apoi l-ai luat de gât. Așa se reacționează un om normal? În loc să vorbească cu bun simț sau așa? Stop și te-am oprit și tu începi să urli și te dai jos de pe bicicletă. Eu nu m-am dat jos. Ok, și de ce mi zici eu? Eu acum vorbesc cu dumneavoastră frumos și îmi dați, aruncați vina pe mine în momentul în care eu n-am zis nimic. Eu am ieșit cu viteză foarte mică de acolo. Dar și păi cu bicicletele astea de aici, că blocați. De ce loviți? Aveam o discuție cu domnul. Păi da, e o discuție, Da, dar poți să nu atingi bunul meu. Oh! Poți să zici frumos, eu mai ce vorbeam de bun simț. Da, zici, dai cu piciorul în roata mea și apoi zici dă-te. Ăsta e bun simț? Vezi că ai o gura cam mare. Ok, am toată gura foarte mare, bine. Ce, pui mâna pe mine? Dumneavoastră cum a spus mâna pe bunul meu? Du-te și tu din drum, că stai. Și dacă nu vreau? Și dacă nu vrei? Ce-mi faceți? Dați într-un minut cum a dat și domnul într-un alt minor? N-am dat în el, că dacă nu te-am în el... Are urme pe gât și comentați toți. Are numai negru pe aici. Mi-am făcut schimbătorul singur. Bă, frate, și ceva n-am mai... Asta am filmat acum. Mulțumim. Așa trebuia să fii și acolo, așa trebuia să fii și acolo. Ai înțeles? Da, Ai eu am înțeles. Și de ce te sui? După ce treci de mine, ce te sui pe Eu mi-am bicicletă? acceptat greșeala. Dar cum să-mi bage mâna în gât? Eu aia vă zic, adică eu sunt minor și nu, ok, mă oprește, Dacă da? ești minor, ai gura cam mare. Mă oprește, dar cum să... Adică pe bune. Deci în primul rând ai zis că ești pe lângă bicicletă, nu? Păi da, Mie se pare mie sau... Ai fost, da? Păi am fost. Deci nu mai Că există. numai dumneavoastră aveți probleme.